Paul Mara Baraka. De ce porți ochelari seara? Bună întrebare. Cred că mă ajută să fiu un pic mai extrovertit decât în mod normal. Un timid, nu mă gândeam. Să știi că ai fi surprinsă să afli lucrul ăsta despre mine. Chiar simt câteodată că am nevoie să mă izolez în atelier și să... Privind această pictură, e greu să crezi că ești timid, dar iată ce interesantă e arta, ne oferă atâtea lucruri pitite ale sufletului omenesc. Să te vorbește, în primul rând. Vino aici, în fața picturii, te rog. Uite ce bine e pictată, adică omul știe să picteze, scuze că te întrerup. Nici o problemă. Lucește un pic. Nu cumva să mă reau gândurile, dar ideea e că, în prima fază, toată scena pe care o observ, dincolo de compoziție, dincolo de dinamica crucii pe care o observăm, este foarte important să se schidă declinul emoțional pe care ea încearcă să-l reprezinte. Cum ți-am spus, adineauri, am încercat să-mi identific sau să-mi exorcizez mai bine niște experiențe personale pe care le-am acumulat cu ceva timp în urmă și personajul din această pictură este fosta mea prietenă pe care am urcat-o pe o cruce, dându-i oarecum un sens divin în ideea în care, dacă poți observa, în spate există lumină, ea în mod normal ar fi trebuit să fie sub, în contrajur. Dar în momentul în care deasupra ei cade o a doua lumină, o lumină pe care eu o numesc divină, ea se transformă într-o divinitate neutră. Când zic divinitate neutră, mă gândesc la faptul că ea nu dă nici ploaie, nici secetă. Spune-ne, te rog, de cățelul tău, căței tăi, păsările tale. Îmi place că ai observat detaliul ăsta, Ilaria. Știi că ultimele mele serii de picturi sunt toate alb-negru și am decis să renunț la culoare în favoarea câinilor mei, pe care îi consider și frații mei în același timp. Ele, fetele mele, neavând posibilitatea să înțeleagă așa de bine culorile ca și noi, m-am gândit să le ușurez munca pentru a-mi înțelege mai bine picturile. Te iubesc, Paul. Doamne! Ce frumos! Și eu te iubesc. Vreau să-mi spui... mulțumesc! E vorba despre tine aici. Te rog, vreau să-mi spui încă două lucruri. De ce călătorești cu un dric? Paul călătorește între Timișoara și București și prin Timișoara, unde locuiește și lucrează, cu un dric. Ești excentric? Mie mi se pare că sunt cea mai normală persoană cu putință, dar în același timp trebuie să recunosc că mașina pe care o conduc se identifică foarte bine cu arta pe care o fac eu. Adică? Cred că are un pic o tentă macabră. Interesant. Vreau să mai spui de ce te cheamă Mara? De ce te cheamă Mara? De ce te cheamă Mara în buletin, de fapt? Mi-am schimbat numele în ideea în care am venit într-o lume pe care nu o doresc. Am ajuns într-o lume pe care n-am vrut să o trăiesc și în același timp alții decid pentru mine ce nume să port tot restul vieții. Tocmai de aceea am decis să-mi materializez această schimbare de nume pentru un performance pe care l-am făcut acum câțiva ani la Oradea, împreună cu colegul meu Mihai, unde am trecut prin ritualul de botez și în același timp Paul rămâne de la bunicul meu care se numea Pavel, Baraka de la grupul în care funcționez și în același timp înseamnă și binecuvântare și Marat de la Jean-Paul Marat, care a fost asasinat de către Charlotte Corday în timpul Revoluției franceze, dar mi-a plăcut teribil imaginea cu Marat mort, pictat de către Jacques-Louis David, gândindu-mă că la un moment dat s-ar putea și eu să fiu asasinat din pricina subiectelor mai sensibile pe care le abordez.